Ce zici cu aia? Hai, șut! A ta, a ta! Dați mă, dracu, cu ea în față, mă! Mă! A stat, a stat! Era cu familia ta. Ce? Te dai din mâini. Scuze-mă, dar ce pula mea? Îmi protejezi și o mingea. Păi așa protejezi mingea, frate, noți. Ha? Bă, mă împinge și oamenii, nu vreau. Ce te superi? Parte din joc, frate. Și eu ți-am zis scuze, mă, ce mai vrei? Hai, Mariane, eu dau lui. Bă, da, hai! Faci pirentation. Hai, hai! Scurtul, scurtul! Ce urât dai! Și înapoi! Hai! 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 Ce facem, băieți? Ce facem? Ce facem? Da, hai! Bă, ce se panichează, mă! Ușor, ușor! Hai!